Bun venit în a 22-a parte a tutorialului. Să continuăm. Să presupunem că avem un bețișor și vrem să-l împărțim la 4 copii. De câte ori se cuprinde 4 în 1? De 0 ori. 0 ori 4, 0. 1 minus 0, 1. Procedăm la fel. Împărțim bețișorul în 10 părți egale. Aici avem 10 părți egale. Așadar, am luat bețișorul și l-am împărțit în 10 părți egale. Unu împărțit la 10 este egal cu 0,1. Așadar, fiecare parte reprezintă o zecime sau 0 întregi și o zecime. Acum să vedem cât primește fiecare copil. De câte ori se cuprinde 4 în 10? De 2 ori. 4 ori 2, 8. 8 părți. Observăm că au rămas 2 în plus. 10 minus 8, 2. Au rămas 2 în plus. Fiecare copil până acum a primit. Fiecare parte reprezintă o zecime sau 0 întregi și o zecime. 0,1 plus 0,1 fac 0,2. Așadar, fiecare copil până acum a primit 0 întregi și 2 zecimi. Dar ce ne facem cu acestea două în plus? Oare le putem împărți și pe acestea mai departe? Sigur că da, le rupem și pe acestea în bucăți mai mici de lungimi egale. Ce am făcut până acum a fost să împărțim fiecare bețișor în 10 părți egale. Am luat bețișorul și l-am împărțit în 10 părți de lungimi egale. Așadar, fiecare parte reprezintă 1 împărțit la 10, 0 întregi și o zecime. Dar oare putem împărți în continuare fiecare parte? Sigur că da. Luăm o parte din cele 10. Presupunem că am pune o lupă să mărim acea parte, îi dăm zoom, să o putem vedea mai bine. Presupunem că am pune o lupă deoarece fiecare parte se va micșora considerabil. Adică, dacă ar fi să vedeți o furnică mai bine, ați pune lupa peste acea furnică și ea se va mări. Aici avem o zecime. Împărțim și această zecime în 10 părți egale. Este egal mai departe cu 1 supra 10 înmulțit cu 1 supra 10 este egal cu 1 supra 100. Acum, deoarece am continuat să împărțim mai departe, fiecare parte reprezintă o sutime sau
0,01, 0 întregi, 0 zecimi și o sutime. Știm următorul lucru despre fracții. Numitorul arată în câte părți egale a fost împărțit întregul. Așadar, am luat bețișorul și l-am împărțit în 10 părți egale. Apoi am luat fiecare parte în parte și le-am împărțit și pe acestea în 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. În total avem 10 odată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, de 5 ori, de 6 ori, de 7 ori, de 8 ori, de 9 ori, de 10 ori. 10 ori 10, 100. 100 de bucăți. Fiecare dintre aceste mici părți reprezintă o sutime sau 0 întregi, 0 zecimi și o sutime. Le putem împărți la nesfârșit, să împărțim mai departe. Luăm o parte din cele 100 și o împărțim și pe aceasta în Așadar am luat o parte din cele 100 și am împărțit-o și o împărțim și pe aceasta în 10 părți egale. Este egal mai departe cu 1 supra 100 înmulțit cu 1 supra 10, care este egal cu 1 supra 1000. Deoarece am continuat să împărțim mai departe, fiecare parte reprezintă o miime sau 0 întregi, 0 zecimi, 0 sutimi și o miime. Așadar, am luat fiecare zecime în parte și le-am împărțit în 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, da? Așadar, fiecare dintre aceste părți reprezintă o miime, adică 0 întregi, 0 zecimi, 0 sutimi și o miime. Acum, deoarece am continuat să împărțim mai departe, aici nu mai avem 100 de bucăți, ci 1000 de bucăți. Așadar, acum fiecare parte reprezintă 0 întregi, 0 zecimi, 0 sutimi și o miime. Așadar, ce am făcut până acum a fost să iau bețișorul și să-l împart prima dată în 10 părți egale, obținând astfel 0 întregi și o zecime. Apoi am luat fiecare zecime în parte și le-am împărțit și pe acelea în 10 părți egale, obținând astfel sutimi, zero întregi, 0 zecimi și o sutime. Apoi, mai departe, am luat acele sutimi și le-am împărțit și pe acelea în 10 părți egale, obținând astfel 1 supra 100 înmulțit cu 1 supra 10 este egal cu 1 supra 1000, obținând astfel miimi sau 0 întregi, 0
zecimi, 0 sutimi și o miime. Încă o dată am luat bețișorul și l-am împărțit în 10 părți egale. L-am mai împărțit încă o dată în 10 părți egale și încă o dată în 10 părți egale, astfel obținând 1 supra 10 împărțit la 10 împărțit la 10 este egal cu 1 supra 100 împărțit la 10 este egal cu 1 supra 1000, obținând astfel miimi sau 0 întregi, 0 zecimi, 0 sutimi și o miime. Voi puteți să continuați să împărțiți mai departe dacă vreți, eu mă opresc aici. Să continuăm de unde am rămas. Am rămas cu două părți în plus, fiecare parte reprezintă o zecime sau 0 întregi și o zecime cum am văzut adineauri, putem împărți mai departe. Luăm cele două părți care reprezintă o zecime, le împărțim pe fiecare în 10 părți egale. Este egal mai departe cu 1 supra 10 mulțit cu 1 supra 10, care este egal cu 1 supra 100. Așadar, fiecare parte acum reprezintă o sutime sau 0 întregi, 0 zecimi și o sutime. Aici avem 20 de părți. Am luat cele două părți rămase în plus și le-am împărțit mai departe în 10, astfel obținând 20 de părți. Acum să le împărțim la cei 4 copii. Dacă le adunăm, 0,01 plus 0,01 și așa mai departe, fac 0,05, adică 0 întregi, 0 zecimi și 5 sutimi. 0 întregi, 0 zecimi și 5 sutimi. Acum să vedem cât are fiecare copil în total. 0,2 plus 0,05 fac 0,25 sau 0 întregi, 2 zecimi și 5 sutimi. Așadar, 0 plus 0, 0 plus 5, 5, 0 plus 2, 2 plus 0, 2, coborăm virgula, 0 plus 0, 0 plus 0, 0, 0,25. Acum să facem încă o dată împărțirea, de data aceasta, cum am învățat la școală,
1 împărțit la 4, de câte ori se cuprinde 4 în 1, de 0 ori, 0 ori 4, 0, 1 minus 0, 1, punem virgulă, deoarece nu mai avem întregi, coborâm în un 0, ne întrebăm de câte ori se cuprinde 4 în 10, de 2 ori, 2 ori 4, 8, 10 minus 8, 2, de câte ori se cuprinde 4 în 2, de 0 ori, coborâm în 0, acum ne întrebăm de câte ori se cuprinde 4 în 20, de 5 ori, 5 ori 4, 20, 0 minus 0, 0, 2 minus 2, 0. Am terminat de împărțit, așadar fiecare copil primește 0 întregi, 20 și 5 sutimi, sau 0,25. Acum ați văzut de ce se coboară acel 0 și de ce se pune virgulă. Continuăm în partea următoare, rămâneți cu mine.